M-am săturat de viața pe care o am. Mi-am pus câteva lucruri într-un troller, habar n-am de ce, doar eram hotărâtă cu gândul meu. M-am urcat în mașină și am plecat spre mare. Pe drum am oprit într-o benzinărie să-mi cumpăr un pachet de țigări și o sticlă cu apă. Mi se făcuse poftă să fumez, chiar dacă n-am fumat niciodată. După câteva ore de mers am ajuns. Am lăsat mașina în mijlocul străzii. Nu circula nimeni la ora aceea și am zis să fac și ceva ilegal dacă tot. Am deschis portiera, am înșfăcat pachetul de țigări și am alergat spre plajă. M-am așezat cu fundul pe nisipul umed și rece. Pentru prima dată în viața mea m-am simțit liberă. Eram împăcată cu gândul meu. Nimic nu mă putea întoarce din drum. Eram hotărâtă să o fac. Mi-am aprins o țigară și mă uitam la valurile care se spărgeau aproape de mal și care îmi gâdileau degetele de la picioare. Am început să chicotez. Mă gâdilam. Nimeni nu m-a gâdilat niciodată. Nimeni nu m-a făcut să râd cu adevărat. Când zic cu adevărat, vreau să zic că nu am râs niciodată cu sufletul, cu ochii, cu toată fața. Acum când marea mă gâdila la picioare, iar eu chicoteam, parcă mi-era rușine să râd cu zgomot. Deși asta îmi venea să fac. Și ea parcă mă gâdila mai tare și mai tare. Am izbucnit într-un râs isteric. M-am ridicat în picioare și am început să dansez cu picioarele în apă. Încercam să o gâdil și eu pe ea, să o fac să râdă odată cu mine. Apoi m-am oprit brusc. Aveam o senzație de greață puternică, probabil de la țigări sau de la piruetele pe care le-am făcut. Îmi venea să vomit grozav. Eram dezgustat de tot ceea ce mă înconjura, de nisip, de stele, de lună, de vântul care îmi bătea în față. Îmi revenise gândul cu care venisem. M-am dezbrăcat și am rămas goală în fața mării. Priveam peste ea, nici măcar nu voiam să mă uit la ea. Eram invidioasă pe fericirea ei, pe măreția ei. Iar la un moment dat, când eram gata să intru cu totul în ea, se aude departe niște sunete ca de goarnă. Semănau cu sunetul unui claxon de tir. Nu se mai oprea. Stăteam nemișcată și ascultam. După câteva secunde mă obișnuisem cu sunetul acela și în mintea mea s-a creat o melodie. Valurile cele care mă tot mângâia completa melodia. Deodată un val puternic m-a clătinat și m-am dat 2 pași în spate. Atunci mi-am spus că își dorește să danseze cu mine. Am început să dansez goală în mare cu marea. Am dansat câteva minute bune. Nimeni nu m-a condus așa niciodată, nimeni nu a reușit să mă facă să mă simt atât de bine. M-am trezit în apă până la gât, m-am speriat grozav. Nu mi-am dat seama când și cum am ajuns până acolo. M-am uitat în spate, iar malul era destul de departe. Întunericul mă înghițise. Am lăsat capul pe spate să mă calmez puțin. Făceam fluta. Știu să înnot, dar nu am înțeles de ce m-am panicat. M-am întins pe brațele prietenei mele și mă uitam la stele. Când stai și te uiți la stele noaptea, la mare, ai impresia că deasupra ta mai este o mare, cu multe lanterne în ea. Așa gândeam atunci. Mi-am imaginat un tablou, o pictură, o combinație dintre stările lui Bacovia și picturile lui Miu. Atunci m-am liniștit. Eram din nou fericită. Știam că sunt pe mâini bune și că nu voi păți nimic. Am închis ochii și prietena mea mi-a șoptit:
foarte frumoasă viață. Proiectează. Pictează. Scrie. Sculptează. Dansează. De ce trai? Omenirea de secole își exprimă creativitatea prin cele 7 arte: dans, muzică, teatru, pictură, sculptură, literatură și arhitectură. Pe lângă toate acestea își face loc una dintre cele mai puternice arte, arta sufletului, arta echilibrului interior. Unii oameni se nasc cu un anume talent, alții muncesc din greu pentru a-l putea concretiza. Alții au puterea de a-și găsi echilibrul interior exact atunci când au nevoie de el. Aceștia au din naștere o inteligență pătrunzătoare. La Trai ne adresăm tuturor și punem accentul în fiecare vineri seara, o dată pe lună, pe aspecte teoretice ale emoțiilor. Este necesar să definești emoția pe care o studiem în modulul respectiv pentru a putea să o identifici la tine sau la cei din jurul tău. Este nevoie să știi semnalele fizice, să o recunoști pe chipul oamenilor. Este nevoie să te familiarizezi cu ea. Aici îți dăm instrumentele de a identifica emoția și de a o defini. Ilinca Pavel a pregătit o mulțime de teorii explicative, informații, exerciții utile pentru ca tu să poți deveni lună de lună stăpân pe câte o emoție. Iar a doua zi, sâmbătă, vei lucra într-un atelier de dezvoltare personală. În acest atelier vei lucra cu emoția respectivă. Ce înseamnă asta? Fiecare dintre noi poartă niște povești de viață cu el. În acele povești, cu siguranță ai simțit și tu acea emoție. O emoție pe care poate nu ai gestionat-o bine, adică ai trecut cu vedere așa peste ea, nu ai băgat-o în seamă, ai pierdut-o ușor în spatele conștiinței tale. Cu toții facem asta, chiar de frica emoțiilor, din frica de a înfrunta problemele pe care le avem. Dar emoția vine tocmai ca să te mobilizeze și să te ajute să-ți rezolvi problemele sau situațiile care îți produc dezechilibrul emoțional și mental. În cadrul atelierului vei lucra 4 ore cu emoția pe care ți-o propunem în luna aceea. De exemplu, vom lucra cu tristețea. Când am simțit această emoție, ce fel de ravagii a creat ea în ființa noastră sau cum o folosim în mod constructiv. După aceea vine arta. Am ales cu bună știință 7 arte care să corespundă celor 7 emoții. Tristețea merge mână în mână cu literatura, invidia cu sculptura, dansul cu rușinea, frica și pictura, bucuria și arhitectura, furia cu dramaturgia. În a doua parte a zilei urmează un atelier de lucru intens în care folosim arta cu emoția. Scopul este să ajungem la un catarsis, luăm emoția și o prelucrăm prin arta corespunzătoare emoției. Atelierele sunt susținute de unii dintre cei mai buni artiști locali. Trai îți mai oferă posibilitatea de a conviețui pentru 4 ore lângă acești artiști pe care poate nu i-ai cunoscut decât văzându-i în actele lor artistice. Trai mai are o taină, aceea de a ajuta pe artiști să intre și ei în lumea noastră și să fie în contact cu noi. Deci Trai are 7 module, unul pe lună. Grupul este compact, unitar, iar participarea la toate modulele este extrem de importantă. A pierde un modul înseamnă să pierzi o etapă din procesul tău de dezvoltare, dar mai înseamnă și destrămarea grupului, să știi.
Prezența ta înseamnă foarte mult pentru fiecare dintre noi cei implicați. În toate edițiile de Trai de până acum, am observat cum se dezvoltă o relație de iubire, de prietenie între oameni. Suntem în intimitate, în vulnerabilitate, în frumusețe. Suntem așa cum suntem noi, nu cum am vrea sau cum ar vrea alții să fim. Suntem în non-judecată și în apreciere. Trai îți aduce un nou grup de oameni în viața ta. După cele 7 module de Trai, mergem împreună într-o vacanță pe care o stabilim împreună. Avem nevoie să ne conectăm și mai mult. În aceste 7 luni am conectat. Avem nevoie acum să ieșim în lume și să explorăm cele dobândite împreună. Trai se încheie aici. Urmează să sărbătorim împreună. Va fi un eveniment în care vom aduce tot ceea ce am trăit în programul Trai. Toate produsele, pozele, filmările vor fi aici. Putem veni cu familia, cu prietenii, cu oricine ne face să ne simțim bine și cu toți aceia cărora vrem să le împărtășim experiența noastră. Sunt Ana Băianu, inițiatorul programului de dezvoltare personală Trai și vă invit să vă implicați pentru că acest program este un proiect de co-creație și fiecare persoană care trece pe aici, fie în calitate de participant, de psiholog sau de artist, aduce o îmbogățire a proiectului nostru. Vă mulțumesc în avans pentru că sunteți din Trai.